două cărți dedicate unor subiecte diferite în genere de ceea ce ne obișnuise domnul profesor Boia să scrie. Aceste două cărți merg foarte bine împreună. Nu cred că e un secret pentru cine a citit până acum paginile domnului Boia, faptul că domnia sa este un bun cunoscător, mai ales al istoriei franceze, dar și un, cum să spun, ca mulți dintre români, un om și un intelectual pentru care Franța a fost un model, a fost o sursă de inspirație. Este o carte mult mai serioasă decât simpla noțiune de să o poată sugera și este mult mai documentată decât poate chiar unii autori francezi și-ar putea închipui. Cred că autorul se exprimă în primul și primul rând din cărțile pe care le-a scris. Și exista cândva obiceiul, societatea judimea, autorul chiar nu avea dreptul să ia cuvântul după ce îi se citea sau citea un text în această societate. Cărți de factură diferită. Cartea despre Franța am publicat-o mai întâi în franceză, la editura Lepelec, a apărut anul trecut. Cartea despre Germania este un eseu pe care l-am scris în limba română, deci direct pentru cititorul român. Sigur că eu revizuiesc istoria, dar să nu folosim cuvintele chip pervers. Se vorbește despre revizionism, se vorbește despre o atitudine anume cu privire la cel de-al treilea Reich și întoarcerea lucrurilor în sens opus față de sensul lor real. Sigur că sunt elemente care vin din istorie. Sigur, ele sunt integrate în fiecare nouă etapă. Dar căile istoriei, căile potențiale sunt nenumărate.